Marina, intrați la mine. Vocea șefului s-a auzit în întregul birou. Doamne, ce a mai inventat acum? S-a gândit fata, suspinând nervos și netezind părul ei creț și deschis la culoare. Ce alt motiv a găsit pentru a mă chema la el? Șeful Pavel Alexandrovici, un bărbat cu pielea măslinie și părul închis la culoare, cu o aluniță, era evident că flirta cu Marina, care venise recent la practică în compania lui. De îndată ce fata a apărut în birou, din primele zile, bărbatul a început să-i acorde atenție, fără a-i păsa de ceilalți angajați. Marina, a zâmbit el cu dulceață acum, când fata a intrat în biroul lui. Vom merge într-o călătorie de afaceri împreună. Acolo vei avea multă experiență. Și el a zâmbit și mai mult, iar Marina a considerat că zâmbetul lui era indecent. Unde vom merge? A întrebat ea. Într-un sat. Acolo este o fermă mare, specializată în castraveți. Vom vedea cum lucrează. Poate îi vom lua sub aripa noastră. În timp ce spunea aceste cuvinte, el o mânca cu privirea lui căprie și uleioasă. Pavel Alexandrovici conducea o mare piață privată în orașul lor. De decizia lui depindea cine putea vinde produsele acolo. De aceea, fermierii din regiunile apropiate, care căutau o oportunitate de a-și vinde marfa, încercau să se înțeleagă cu el. Marina studia logistică la universitate și era interesată să acumuleze experiență în construirea lanțurilor de aprovizionare. Desigur, mi-ar plăcea să lucrez în comerțul extern, le spunea ea părinților. Dar a vedea cum funcționează logistica în domeniul agricol era, de asemenea, util. Poate că voi învăța și vă voi ajuta cândva să îmbunătățiți vânzările. Tatăl Marinei, Andrei, un blond plinuț, era fermier. Mama, Anna, o brunetă scundă și slabă, îl ajuta pe soț cu contabilitatea. Trăiau într-un sat la marginea regiunii, departe de orașul în care studia fiica lor. Soții se ocupau cu producția de produse lactate. În principal, vindeau lapte integral, dar Andrei visa de mult la propria sa fabrică de brânză. Dacă am avea o fabrică, am ieși imediat pe un alt nivel, spunea el, și l-am trimite pe Dima la universitate. Dar deocamdată nu avem bani. Numai pentru tine, Marina, ne-a ajuns să te educăm. Dima era fratele mai mic al Marinei. Fata avea 20 de ani, iar el 16. Era foarte asemănător cu sora lui, la fel de blond și cu ochi albaștri. Băiatul era în ultimul an de școală, iar în curând trebuia să decidă ce va face cu admiterea la o instituție de învățământ superior. Ei bine, tată, dacă nu merg la studii, spunea băiatul, voi rămâne să te ajut pe fermă. Avem multe vaci, am de lucru. Râdea el. Vom vedea, a spus tatăl. Sper că totul se va aranja. Mă voi învârti, poate mă voi descurca. Afacerile mergeau bine, dar familia nu trăia în lux. Banii erau întotdeauna puțini, deoarece trebuiau cheltuiți mult pe îngrijirea animalelor, pe furaje și suplimente, pe servicii veterinare și salariile angajaților. Când Marina a intrat la universitate, plata studiilor și a apartamentului din oraș a devenit o povară serioasă pentru bugetul familiei. Ah, cum aș putea să-i ajut pe părinți? Se gândea adesea fata. Ar fi bine să găsesc o muncă bună. A ieșit la practică pe piață și pentru că spera să se dovedească bine și să rămână să lucreze acolo, combinând cu studiile. Și cu salariul, măcar să-mi plătesc singură locuința din oraș. Era hotărâtă să fie serioasă, iar atenția din partea șefului ei nu era deloc plăcută. Nu vreau să am relații amoroase la serviciu. Era convinsă că, în acest mod, a-și face carieră nu era varianta ei. Așa că, și de data aceasta, înțelegând că nu poate evita călătoria de afaceri, Marina se gândea cum să evite avansurile necerute. Și era sigură că acestea vor apărea. Marina, mâine la ora 8 dimineața te va lua șoferul meu, i-a spus Pavel Alexandrovici la sfârșitul zilei de lucru. Nu întârzi. Drumul este destul de lung, așa că mai bine să plecăm de vreme. Dacă vrem să ne descurcăm. Și a zâmbit cu o expresie uleioasă. Desigur, a răspuns fata. Voi fi pregătită la acea oră. Dimineața, la ora stabilită, ea chiar stătea la fereastră, căutând să vadă dacă a sosit șoferul întârziat. Era un băiat de aproximativ aceeași vârstă cu ea. Până în acea zi, îl văzuse doar întreagăt și nici măcar nu știa cum îl cheamă. În cele din urmă, la 10 minute după ora 9, telefonul a sunat. Bună dimineața, eu sunt Alexei, șoferul, a spus o voce de bărbat. Sunt aici, coborâți. Marina a ieșit din apartament în hol, a închis repede ușa și,
Fără să aștepte liftul, a alergat pe scările de la etajul 4. Nu-i plăcea să întârzie, deși în acest caz nu era vina ei. Îmi pare rău pentru întârziere, a spus băiatul imediat ce fata s-a așezat în mașină. M-am rătăcit puțin prin zona voastră. Ați ajuns departe de centru. Ei bine, nu-i nimic, a decis Marina să-și ascundă nemulțumirea. Și nu a ales o zonă specială. Un apartament luxos nu era pe măsura unei studente. Înțeleg perfect, a zâmbit băiatul. Eu nu sunt din zonă, sunt dintr-un sat uitat. Și eu sunt din sat, a zâmbit fata. Am venit în oraș să studiez și să lucrez. Da, dar acum mergem înapoi în sat pentru muncă, a observat Alexei. Tinerii s-au privit, au râs și au mers să-l ia pe Pavel Alexandrovici. Șeful a sunat deja. Este nemulțumit de întârziere, a spus băiatul. I-am promis că voi recupera timpul pe drum. După o jumătate de oră, au ajuns la un bloc de apartamente din centrul orașului, cu o zonă închisă, înconjurată de un gard. Alexei s-a oprit la barieră, a informat paznicul despre cine vin, a arătat documentele și, în cele din urmă, au fost lăsați să treacă. Mașina a intrat în curte, iar acolo... Doamne, ce frumusețe! A scăpat involuntar Marina. Era vară, iar aici vara domnea în toată splendoarea ei. Erau amenajate grădini cu flori diferite, alese după înălțime, culoare și formă. Arbuștii erau tăiați în forme geometrice. Uite, a trecut involuntar la tu fata, arbuști în formă de cuburi, sfere și chiar triunguri. Da, frumos, a fost de acord băiatul. Când am fost aici prima dată, am fost și eu uimit de frumusețe. Mi-ar plăcea să locuiesc aici, a spus Marina cu entuziasm. Așteaptă, asta nu e tot, a zâmbit băiatul. Aici mai este și o fântână. Și Alexei s-a oprit în parcarea. Poți să stai în mașină, în timp ce așteptăm șeful, a propus el. Sau putem să ne plimbăm prin zonă și îți voi arăta toate frumusețile. Arată-mi, a spus Marina cu entuziasm și au ieșit din mașină. Acum, doar să-l sun pe Pavel Alexandrovici, a răspuns Alexei. Alo, șef, suntem aici, a raportat el. Ce? Bine. Băiatul a închis și s-a uitat cu surprindere la fată. Te-a rugat să intri la el. Singură, a precizat el. Așa că acum bucură-te de frumuseți singură. Cu dezamăgire, s-a uitat la Marina. Nu te-ai gândit la altceva. Probabil, a ghicit ea. Nu am nimic cu el și nu va fi. Dar cine sunt eu să mă justific în fața ta? A spus băiatul cu o expresie de dispreț. Dar ține cont că el are 10 ca tine. Exact, nu ca oameni, ci ca obiecte. Se raportează la fete ca la obiecte neînsăflețite. Nu intenționez să încep o relație cu el, a spus fata brusc. Bine, voi merge, că altfel nu vom ieși în călătorie până la prânz. Nu intenționez să încep o relație cu el, a spus fata brusc. Bine, voi merge, altfel nu vom ieși în călătorie până la prânz. Tastează la interfon 369. Acesta este numărul apartamentului lui, a spus Alexei sec. Marina s-a dus la clădire, a tastat cifrele indicate și după câteva minute deja stătea pe pragul apartamentului lui Pavel Alexandrovici. Intră, a spus el cu o voce dulce. Am început să rezolv o mică problemă, în timp ce voi ajungeați. Acum termin cu clientul la telefon, iar tu poți să vezi cum trăiesc. El a făcut un gest invitând fata să treacă pe coridor, din care ieșeau uși către 4 camere, iar el a mers în bucătărie. Marina a trecut obedient prin apartament, uimită de interior. Totul era plin de lux. Peste tot era mobilă veche, probabil antică, draperii grele din catifea la feronerie, candelabre masive atârnând de plafoane înalte. Cumva, toată această splendoare pare chiar excesivă, s-a gândit fata. Prea multe lucruri. Strigă prea mult despre bogăția proprietarului. În camera de zi spațioasă, Marina s-a apropiat de o măsuță unde erau fotografii. Într-una era o familie. Tatăl, mama și un băiat măsliniu. Stăteau pe o pajiște înconjurați de flori de câmp și mușețel. Copilul semăna cu Pavel Alexandrovici. Numai că nu era clar, era el însuși sau fiul lui, a observat fata. Se părea că nu era căsătorit. Aceasta sunt eu cu părinții, a întrerupt el gândurile ei. Tatăl nu mai este în viață, dar mama este în viață. Eu sunt din sat. Aceasta este fotografia mea de ziua mea.
Atunci ne plimbam cu toți în familie, iar bunicul ne-a fotografiat. Nu știam și nu mi-aș fi putut imagina, a spus Marina. Nu semănați cu un locuitor de sat. Ce? Semăn mai degrabă cu un orașean? A întrebat Pavel Alexandrovici. Poate că acum așa am devenit. Dar copilăria a fost dificilă. Am fost învățat să muncesc de mic. Mama încă se ocupă cu treburile gospodărești în satul nostru de familie. Are animale și o grădină. Înțeleg, a spus fata, neînțelegând de ce ar trebui să știe aceste detalii. Dar bine, parcă a citit gândurile ei bărbatul. E timpul să plecăm. M-am lăudat puțin în fața ta cu palatul meu. E bine. A luat un dosar din piele cu niște documente, s-a încălțat și au ieșit din casă. Alexei se plimba în jurul mașinii, aruncând priviri nervoase la ora de pe ecranul telefonului și periodic la feroneria apartamentului șefului. Se vedea că băiatul era nervos. Și iată-ne, a spus Pavel Alexandrovici cu o veselie exagerată. Ei bine, hai să plecăm? Da, doar pe voi vă așteptam. A vrut să-i spună lui Alexei, dar s-a abținut. Doar l-a privit cu atenție pe Marina, ca și cum încerca să citească pe fața ei ce s-a întâmplat în apartament. Fata tăcea și părea că nu observă privirea lui întrebătoare. De fapt, a simțit o ușurare ieșind din locuința lui Pavel Alexandrovici. Atmosfera de acolo era splendidă, dar fata se simțea acolo ca într-un mediu străin. Întâlnește-le pe Mihail. Într-o oră te va prezenta fermierului șef. Iar aceasta este Marina, o practică promițătoare. Până acum s-a comportat bine. Cred că îi voi încredința chiar și direcția ta. La aceste cuvinte, atât fermierul, cât și fata s-au privit. Mihailului i s-a părut că ea este prea tânără pentru afaceri serioase, iar Marina a fost confuză de lauda neașteptată. Când am reușit să mă dovedesc? S-a gândit ea. Lucrez de o săptămână. Nu mi s-au încredințat lucruri complicate. Probabil se dă bine pe lângă șef, sperând la recunoștința mea. Nu i-a plăcut această abordare și a dus discuția într-o direcție mai practică. Arătați-ne serele, vă rog, a cerut ea lui Mihail. Haideți să ne apucăm de treabă. Au trecut prin sere, au văzut cum este totul organizat, au ascultat informații despre recolte și, desigur, au gustat fructele. Foarte gustoase, a spus Marina. Ce soi este acesta? Voi spune părinților să încerce să le planteze în grădină. Avem diferite soiuri, a răspuns Mihail. Dar sunt special pentru sere, adică nu necesită polenizare de către insect. Aceste soiuri sunt autopolenizatoare. Le numim științific partenocarpice. Și-aș recomanda soiurile hibride, în care sunt încrucișate două specii și de la soiurile parentale sunt preluate doar caracteristicile necesare. De exemplu, aceste hibride sunt rezistente la boli și dăunători, se coc rapid, oferă recolte constante. Și sunt frumoase, ceea ce este de asemenea important pentru vânzările noastre. Poate că ne împărtășiți semințele? A întrebat fata. Nu, este inutil să le înmulțești din semințe. Ele nu transmit caracteristicile ambelor soiuri utilizate pentru încrucișare. Din semințe, doar în prima generație va crește castravetele ideal. Dar în a doua generație vor crește plante complet diferite. Așa că, în acest caz, trebuie să cumpărați semințe gata. Și cum obțin acele semințe producătorii care le vând? S-a mirat fata. Ei polenizează manual plantele. Polenul unuia este aplicat pe altul, a explicat Mihail. Aici trebuie să înțelegi ce soiuri să alegi, cum să protejezi răsadurile de polenul accidental de la alte plante, care nu sunt necesare în acest proces. Și așa trebuie să polenizeze zilnic timp de câteva luni. Este o muncă laborioasă. Fata a suspinat. De aceea, se ocupă de asta oameni special instruiți în gospodării separate. A ridicat Mihail semnificativ degetul. Ei bine, am ținut o lecție despre semințele de castraveți. Drăguță. Pavel Alexandrovici, haideți să discutăm despre livrări, a adăugat bărbatul. Marina a înțeles că fermierul ca specialist nu a impresionat-o. Ei bine, unde să mă ocup cu livrările de castraveți? S-a gândit fata. Dacă, după cum se pare, nu știu datele de bază despre ele, ar fi trebuit să mă pregătesc. A realizat greșeala ei. Între timp, bărbații au mers înainte, discutând termenii afacerii. Marina mergea în urma lor, neintervenind în conversația lor. Ei bine, te vei ocupa de proiect? A propus Pavel Alexandrovici pe drumul de întoarcere.
Mi se pare că nu am suficientă experiență pentru asta, a spus fata sincer. Nu știu multe. În acel moment, a prins privirea atentă a lui Alexei în oglinda retrovizoare, care, judecând după tot, a apreciat sinceritatea ei. Dar încearcă, a insistat șeful. Altfel, cum vei acumula experiență? Cine nu riscă, nu bea șampanie, știi tu. Bine. A fost de acord Marina. Dar am nevoie de ajutorul unui angajat mai experimentat. De ce angajat? Te voi ajuta eu, a spus Pavel Alexandrovici. Asta este planul lui, a înțeles Marina, să petreacă cât mai mult timp cu mine. Dar nu mai era cale de întoarcere, iar în săptămânile următoare a petrecut timp strâns cu șeful. Acesta răspundea la toate întrebările ei, îi sugera ce să facă mai bine și, în cele din urmă, ea a început să simtă recunoștință față de el pentru învățătură. Între timp, practica ei pe piață se apropia de sfârșit. Într-una dintre ultimele zile de lucru, Pavel Alexandrovici a ridicat brusc o temă neașteptată. Ascultă, tatăl tău fermier nu s-a gândit la extinderea piețelor de desfacere? A întrebat el pe Marina. Da, avem un singur tip de produs, a răspuns ea. Lapte. Tata visează la o fabrică de brânză, dar deocamdată nu își poate permite să-și extindă afacerea. Deoarece eu studiez, iar fratelui îi va trebui să se înscrie în curând. Atunci hai să mergem la ei, a propus bărbatul. Dacă laptele este de calitate, pot să-i ajut. Mă voi implica într-o afacere promițătoare. Sunteți sigur? A fost surprinsă Marina de o astfel de generozitate. De ce nu? Afacerile mele merg bine. Am economii, a spus șeful. A doua zi, au mers la părinții fetei. Tatăl, desigur, a fost foarte surprins, dar, după ce a gândit puțin, a acceptat oferta de afacere comună. Sunt sigur că voi justifica așteptările voastre, l-a asigurat pe Pavel Alexandrovici. Laptele meu este cel mai bun din regiune, brânzeturile vor fi excelente. Bărbații și-au dat mâna, iar afacerea a început să se dezvolte. Pavel Alexandrovici a finanțat achiziția echipamentului necesar, a angajat personal suplimentar. Și după câteva luni, primele brânzeturi ale noului antreprenoriat au fost puse în vânzare. Tata, cererea este bună. Se bucura Marina, care se ocupa cu aceste livrări. Pavel Alexandrovici te-a ajutat și m-a angajat. Acum mă ocup de proiectul nostru și de cel cu castraveți. Sunt fericită. Totul s-a aranjat atât de bine. Este un om minunat care ți-a ieșit în cale, a spus tatăl cu un ton semnificativ. Marina simțea și are cunoștință față de Pavel Alexandrovici pentru că a crezut în ea și în familia ei. Dar nu era dragoste, înțelegea ea. Cu un astfel de om, te simți în siguranță. Acest bărbat continua să-i acorde atenție fetei, dar mai puțin insistent decât înainte. Părea că a găsit acea limită pe care nu ar trebui să o depășească și pur și simplu apărea mereu în momentul potrivit. Avem vești, a sunat odată mama Marinei. Vino în vizită, să sărbătorim. Păi, dăm un indiciu, despre ce este vorba? A întrebat fata. Nu, vei afla totul la fața locului, a răspuns mama cu intrigă. Va fi o surpriză pentru tine. În weekendul următor, Marina a mers în vizită la părinți. Era toamnă târzie și din vagonul trenului fata observa frumusețea naturii care se stingea, frunzele galbene de pe copaci, câmpurile recoltate, cerul înnorat. Și era frumos, dar și puțin trist, a observat ea. Iată că a trecut un an. Se pare că doar în zilele acestea. Se înscria la universitate, se muta din cuibul familial. Se îngrijora de viitor. Cum mă voi descurca? Oare îmi va reuși ceea ce mi-am propus? Și acum am un loc de muncă și mă duc la părinți ca la vizită. Numai că acum este doar o vizită. Și foarte scurtă. Când s-a apropiat de casă, a observat o mașină parcată în apropiere. Era mașina lui Pavel Alexandrovici. Fata s-a mirat. S-a apropiat mai aproape și a văzut că înăuntru stă Alexei. Nu ne-am mai văzut de mult, s-a bucurat ea. Ce mai faci? Da, ești ocupată cu treburile tale, a răspuns băiatul. Clar că nu ai timp. S-a adunat totul, nu? A fost de acord fata. Dar așteaptă, ce faci aici? L-ai adus pe Pavel Alexandrovici? De ce? L-a bombardat ea pe băiat cu întrebări. Se pare că totul este în regulă cu afacerea noastră comună. Și eu de unde să știu? A murmurat Alexei. Nu trebuie să-mi raportez.
Eu sunt doar un șofer simplu. Bine, a ridicat din numeri fata. Mă duc să aflu. A intrat în casă, umplută de mirosurile de carne prăjită, plăcintă cu varză și alte arome care îți făceau poftă. Ce sărbătoare este? S-a gândit fata, dezbrăcându-se. A intrat în cameră și a văzut masa pregătită. La masă stăteau părinții, fratele și Pavel Alexandrovici. Să te așezi, fetiță, a spus mama, sărind să-i pună o farfurie. Ce se întâmplă? Am uitat deodată de familie? A întrebat Marina cu nedumerire, zâmbind confuz. Sărbătorim succesul afacerii noastre, să ai grijă de admitere. A zâmbit tatăl. Ce admitere? S-a mirat Marina. El mai are încă câteva luni de studiu în școală. Iar Pavel Alexandrovici s-a îngrijit din timp, a explicat Andrei. L-a înregistrat la un loc bugetar la colegiul medical. Va avea un frate nu doar de sânge, ci și medic. A glumit el. Cum ați reușit? A întrebat fata, surprinsă, întorcându-se către Pavel Alexandrovici. Peste tot sunt legături, i-a făcut cu ochiul bărbatul. Și pentru cei dragi mie, pot face orice, a adăugat el. Marina s-a făcut roșie și a decis să nu întrebe de ce fratele ei a devenit atât de important pentru șeful ei. A tăcut și a început să mănânce. Tatăl și șeful discutau între ei despre afaceri, mama se agita, aducând tot felul de preparate, iar Dima, ca toți tinerii de vârsta lui, stătea tăcut cu ochii în telefon. Și acum, motivul pentru care am venit aici, s-a ridicat Pavel Alexandrovici de la masă, întrerupând atmosfera liniștită a întâlnirii de familie. Bărbatul a luat un pahar cu vin în mână și s-a oprit puțin. Se părea că își alege cuvintele potrivite și se hotărăște la ceva. Toți îl priveau cu așteptare. Andrei, Anna, vreau să cer mâna fiicei voastre. În cele din urmă a spus el. Am iubit-o din prima clipă și sper că am dovedit seriozitatea intențiilor mele, ajutând familia voastră ca pe a mea, în limita posibilităților mele. Nu mă opun, a spus Andrei după o pauză de câteva secunde. Aici, desigur, cum decide fiica. Și s-a uitat întrebător la Marina. Nu o voi forța. Sunt de acord, a adăugat Anna. Dumnezeu să ne ajute pe toți să avem un ginere atât de grijuliu. Și-am bănuit că Pavel Alexandrovici a venit tocmai pentru a face o propunere oficială. Poți să-mi spui doar Pavel, a zâmbit bărbatul. De ce să facem ceremonii? Eu sunt aproape de familie. Toți s-au uitat la fată, așteptând răspunsul ei. Marina a fost confuză și nu știa ce să spună. Pe de o parte, nu avea sentimente profunde pentru Pavel Alexandrovici. Dar, pe de altă parte, este cu adevărat minunat că am un om atât de atent și generos lângă mine, s-a gândit fata. Pe de altă parte, din privirile părinților se vedea că se tem de un refuz al ei. Ar pierde toate bunurile recent dobândite. Dar nu este treaba mea să judec. Oameni care au muncit din greu toată viața pentru noi, copiii. Sunt de acord, a spus ea. Iată și bine, a spus logodnicul proaspăt. Voi organiza nunta în cel mai bun mod și cât mai repede posibil. Familia a sărbătorit logodna, iar după câteva ore, Marina și Pavel s-au pregătit să plece înapoi. Bărbatul fericit a flirtat pe tot parcursul drumului cu iubita sa, făcând planuri. Ea, în cea mai mare parte, tăcea. Așa că, în câteva ore, viața se schimbă radical, îi trecea prin minte. Venise aici să-și viziteze părinții. Ca fiică, se simțea ca o fetiță mică, iar acum pleca aproape ca o soție. A văzut cum Alexei o privește cu atenție în oglinda retrovizoare și s-a simțit puțin supărat pe el. Ce te uiți? S-a gândit ea. Probabil mă judeci. Crede că sunt vândută. Dar să fie. Fac totul pentru familie. Nunta a fost organizată în decembrie, la sfârșitul lunii. Pentru aceasta, Pavel a închiriat un restaurant luxos, a invitat aproape 100 de oaspeți, prieteni și parteneri de afaceri. Numai în timpul festivității, Marina, în sfârșit, s-a întâlnit cu rudele soțului, în special cu soacra, care rar ieșea din satul ei. Ludmila Anatolievna s-a prezentat cu demnitate. Femeia nu semăna deloc cu fiul ei. Era plinuță, scundă, cu părul vopsit în alb și trăsături de față puțin aspre. Se vedea imediat că era de la țară. A observat Marina fără răutate, era oarecum neîndemânatică. Soacra s-a dovedit a fi nu prea rafinată, nu doar în apariție, ci și în maniere. Nu se ferea de cuvinte. Fiule, desigur, ai fi putut găsi o partidă mai bună în oraș,
a spus ea direct. Ei bine, nu-i nimic. Are dragoste, vezi tu. Asta înseamnă că va trebui să ne împăcăm, a spus ea promițător. Marina atunci nu a dat importanță cuvintelor ei, dar a fost greșit. Între timp, nunta cânta și dansa, iar fata a simțit ceva foarte asemănător cu fericirea. Totuși, aceasta este ziua mea, sărbătoarea mea, noul meu capitol în viață, își dădea seama ea. Câteva luni după nuntă, a trăit parcă într-un basm. Pavel o înconjura cu dragoste și grijă, îndeplinea orice dorință a ei, deși fata nu cerea nimic special. Tu, spunea el, vrei mașina ta? A spus el. Am cumpărat-o. Uită-te pe fereastră. Și Marina, uimită, a acceptat totul cu recunoștință. Cadouri scumpe, bijuterii și haine, călătorii luxoase pe insule exotice și stațiuni de schi, abonamente la saloane de spa, săli de sport și dans. Așa au trecut câteva luni. A venit primăvara. Mariș, mama a sunat, se simte rău. A sunat odată soțul tânăr. Îmi pare rău. Ce are? A compătimit fata. Radiculită, articulațiile șoldului, o dor foarte tare. Zice că stă întinsă, nu se poate ridica, a răspuns soțul. Of, sărmana, a suspinat Marina. De aceea te sun? A spus Pavel. Acolo, boala este boală, dar lucrările de primăvară trebuie să fie neapărat conform programului. Trebuie să crească răsaduri, iar unele lucruri trebuie să fie plantate direct în pământ. Ajută-o, da? A cerut bărbatul cu bâlândețe. Eu? S-a mirat Marina. Am universitate, muncă. Poate ar fi mai bine să angajez pe cineva? Nu vrea oameni străini în casă, a explicat soțul. Dar tu ești parte din familie. Nu te îngrijora de muncă. Voi găsi pe cineva care să te înlocuiască temporar. Iar la institut, ei bine, ce să facem? Nu vei merge câteva săptămâni. Cred că nu va fi o mare problemă. Bine, a fost de acord fata, după ce s-a gândit puțin. Trebuie să ajut familia. Cum altfel? A doua zi, a plecat în sat. A fost dusă cu mașina de serviciu de Alexei. Cum e viața de căsătorie? A întrebat el fără să vrea. Normal, a zâmbit fata. Deși încă nu se obișnuise complet cu statutul de soție. Totuși, iată că merge să ajute soacra cu treburile. Dar tu cum ești? Bine, a răspuns băiatul. M-am înscris la învățământul la distanță și voi lucra toată viața ca șofer. Unde te-ai înscris? S-a interesat Marina. La pedagogie, la geografie. Întotdeauna mi-a plăcut acest subiect, a zâmbit Alexei. Și mi-e interesant să-l studiez mai profund. Și voi oferi copiilor cunoștințe importante. Bravo! L-a lăudat sincer Marina. Nu te gândești să te căsătorești? A întrebat ea, ca și cum ar fi fost o întrebare de rutină. Până acum nu am găsit pe cea potrivită, a răspuns băiatul laconic. Și restul drumului l-au petrecut în tăcere. Ludmila Anatolievna nu a putut ieși să-și întâmpine nurorile. Ea chiar stătea întinsă pe pat, înghețată într-o poziție pe o parte, și se uita în față cu ochii goi. Așa stau de o săptămână, a șoptit vecina Valia, o femeie de vreo 50 de ani. Chiar și să mă întorc de pe o parte pe alta mă doare. Nu mai zic de a mă ridica. Eu gătesc și fac puțin curățenie. Ludmila Anatolievna, cum ești? A întrebat Marina, intrând în dormitorul soacrei. Nu vezi? A răspuns ea iritată. Stau ca o proastă, cu această radiculită, să fie blestemată. Complet neputincioasă, iar acum e timpul să mă ocup de grădină. Marina nu a vrut să fie nepoliticoasă în răspuns, atribuind starea proastă a soacrei sănătății ei slabe. Fata a ieșit la Alexei, l-a trimis cu mașina după produse, iar ea a început să se ocupe de treburile gospodărești. A măturat, a spălat vasele, a făcut ceai pentru ea și soacră. Mulțumesc, a murmurat aceasta. Te rog, plantează semințele chiar astăzi și îți voi spune ce și unde. Și restul zilei, după ce l-a dus pe șofer înapoi în oraș, Marina l-a dedicat plantării semințelor pentru răsaduri. Seara, nenumărate pachete, containere și ghivece dansau în fața ochilor ei. Fata se ocupa de plantare în bucătărie, iar din dormitor se auzea constant vocea soacrei, ordonând la ce adâncime și la ce distanță unul de altul să fie plantate semințele. Pavel, am înnebunit, dacă sunt sinceră. I-a mărturisit ea seara soțului, care a sunat să întrebe cum merge.
Mai răbdă puțin, draga mea, a spus el cu compasiune. Mama se va face bine și se va ocupa singură de toate. Dar acest mai răbdă puțin s-a întins până în vară. Tot acest timp, Marina a rămas practic fără să iasă din sat. Ludmila Anatolievna avea nevoie să transplanteze răsadurile, să sorteze legumele conservate din pivniță, să hrănească găinile, să îngrijească porcul, îi povestea ea soțului. Eu sunt ca o veveriță în roată. Ei bine, ce să spun? Suspina Pavel. Mama, ea este așa. Întotdeauna a avut multe de făcut, întotdeauna a fost activă. Dar de ce ar trebui eu să fac asta în locul ei? Striga fata, dar nu putea obține un răspuns clar. Iar soacra continua să se plângă constant de sănătate. În cele din urmă, Marina a picat sesiunea la universitate, deoarece la studii apărea cel mult o dată la câteva săptămâni. Toamna vei da din nou, o liniștea soțul. Iar toamna mama ta va avea recolta. Glume amar Marina. Ea va cere din nou ajutor. Atunci transferă-te la învățământul la distanță. A spus Pavel, familia este acum mai importantă decât studiile, nu pot să-mi las munca. Și fără venitul tău nu vom sărăci, iar locul tău în compania mea te va aștepta întotdeauna. Fata a fost de acord și s-a adâncit și mai mult în rutină. Desigur, nu era greu pentru ea, deoarece a crescut și ea la țară, dar când în copilărie se ocupa de lucruri asemănătoare, totuși exista dorința de a-și schimba viața în viitor, de a învăța, de a găsi o muncă mai ușoară fizic, de a lăsa timp pentru dezvoltare, pentru hobby-uri. Acum, însă, nu era nimic în față, se gândea ea. O senzație că mă mișc nu spre viitor, ci mă întorc în trecut. M-am blocat aici, Doamne, să sperăm că nu pentru toată viața. Fata nu vedea o soluție la situație. Înțelegea că așa cum Pavel a ajutat familia ei, așa și ea trebuie să-l ajute în perioada dificilă a vieții. Dar, desigur, îi era teribil de plictisitor. Sunt o femeie tânără. Stau singură cu o bătrână, observa ea. Dacă Pavel ar veni mai des. Dar el era tot timpul ocupat cu munca. Diversitatea în comunicare o aduceau doar întâlnirile cu vecina Valia până la vizita lui Alexei, care aducea femeilor produse și medicamente aproximativ o dată pe săptămână. Aștept vizitele tale ca pe o sărbătoare. A mărturisit Marina într-o lună august, în timp ce el aducea sacoșele grele în bucătărie. Mă bucur că ți-am adus plăcere, a răspuns el sec. Te supără ceva la mine? A întrebat fata. Parcă eviți comunicarea. Ți s-a părut, a spus băiatul și s-a despărțit. În inima Marinei, dintr-un motiv oarecare, a devenit neliniștit. Fostul băiat vesel și sociabil s-a comportat în ultimele luni foarte distant. Schimba cu fata doar câteva cuvinte și dispărea. Iar în iunie putea să stea aici cu mine câteva ore la povești, își amintea ea. După câteva zile, l-a văzut din nou pe băiat. Trebuia să meargă în oraș, să se transfere la învățământul la distanță și i-a cerut lui Pavel să-i dea mașina. Dar ai putea să-ți iei deja mașina din oraș. A răspuns el puțin iritat. De ce să folosești mașina de serviciu? Dar eu nu am unde să merg pe aici și nu am timp cu aceste treburi gospodărești, a spus Marina. Și de aceea este minunat că Alexei se ocupă de cumpărături. Ei bine, vezi tu, a cedat Pavel. Dacă ți este mai convenabil, atunci bine, să-l lase pe Alexei să se plimbe. Da, mulțumesc, a spus soția. Și, de asemenea, nu voi trăi aici pentru totdeauna. Să stea mașina în oraș, de ce să o zdruncim pe drumurile de țară? Nu voia să-i recunoască soțului că vizitele lui Alexei sunt nu doar utile din punct de vedere practic, ci și pur și simplu aduc diversitate în viața ei monotonă. Nu voia să-i ofere motive de suspiciune. Deși și ea însăși avea tot mai multe îndoieli în legătură cu Pavel. Apărea prea rar la mama lui. Alexei, mă aștepți la universitate? A întrebat ea șoferul, când au ajuns în oraș pentru a rezolva problemele Marinei cu studiile. Nu, Pavel Alexandrovici a spus că trebuie să mai meargă undeva, a răspuns Alexei. Dar tu acolo te vei opri clar câteva ore. Sună-mă când te eliberezi. Te voi lua și te voi duce acasă. Așa am convenit. Marina a mers la decanat și, surprinzător, a terminat totul destul de repede. Fata l-a sunat pe Alexei, dar el era ocupat. Atunci a decis să se plimbe. Marina a mers în parcul din apropierea universității, dar a început să plouă. Ce să fac? S-a gândit Marina. Și a sunat din nou pe Alexei, dar acum a ascultat un ton lung de apel. El nu răspundea.
Domnișoară, vă pot duce? S-a deschis ușa unei mașini de lângă. Marina s-a uitat în acea direcție, de acolo ieșea un bărbat lustruit de vreo 40 de ani. Cred că da, s-a decis ea, surprinzător pentru ea însăși. Ploua prea rece și puternic. Fata s-a așezat în mașină, iar aceasta a pornit imediat. Parcarea în acel loc era interzisă. Unde să duc o astfel de frumoasă? A întrebat bărbatul. La bal, la restaurant, la manichiuristă. Ce sunt astea cuvinte șablon? S-a strâmbat Marina. Totul, frumoasă și frumoasă. Nu-mi plac aceste clișee. Și nu am nevoie de distracții. Acum mă ocup de studii. Eu mă uit din punct de vedere profesional, a răspuns bărbatul. Sunt fotograf. Nu am putut trece pe lângă un chip cu trăsături perfecte. Și eu nu știam că am astfel de trăsături. Marina s-a dezghețat. Acum vei fi la curent, a zâmbit bărbatul. Hai să te fotografiez. Tocmai mă duc la studio. Sună ca o invitație de la un maniac, s-a tensionat fata. Un bărbat necunoscut te cheamă la o sesiune foto. Poate că mă inviți să filmez în film, iar apoi mă duci în tufișuri? Dar eu sunt cu adevărat fotograf, a răspuns bărbatul. Anton, iată vizitca mea. Și el i-a întins fetei un card. Aceasta l-a studiat cu atenție. Și într-adevăr, acolo era o fotografie a acestui bărbat, iar semnătura spunea fotograf profesionist. De asemenea, erau indicate numerele de telefon și numele contului pe rețelele sociale. Mă duc la studio, spunea între timp Anton, pentru că trebuie să fac o sesiune pentru un brand. Acolo deja mă așteaptă 2 modele. Nu credeți că le voi folosi pe toate 3? A râs el. Da, niciun maniac nu ar putea face asta. A râs și Marina. Hai să încercăm. Chiar, a fost de acord ea. Am timp liber, nu mă așteaptă nimeni, iar să mă plimb pe ploaie nu vreau. După aproximativ 10 minute au ajuns la o clădire care, judecând după feronerie și intrarea care semăna cu o poartă, fusese cândva o fabrică. Marina și noul ei cunoscut au intrat și au trecut pe un coridor lung într-o încăpere spațioasă. Acesta este fostul atelier de fabrică, a explicat Anton. Aici în perioada sovietică se produceau mașini, iar acum producția s-a închis, iar spațiile sunt închiriate pentru studiuri de dans, pentru sesiuni foto și tot felul de alte lucruri. Anton, de ce întârzi? O brunetă în bikini s-a apropiat de ei. Noi și Vasia am înghețat. Vasia? A întrebat Marina. Aici, părea că fetele ar trebui să fie singure. Vasia este pitonul meu, a spus fata cu mândrie. Avem o sesiune foto de anul nou, anului șarpelui. Brandul de lenjerie intimă a comandat-o. Atunci nu înghețați? Filmați cu primele, a spus Marina. Eu voi aștepta, voi observa procesul. Ei bine, Antonina, hai, a spus Anton, adresându-se brunetei. 2 minute de pregătire. Și el s-a apucat de setarea echipamentului și ajustarea fluxurilor de lumină, întorcând puțin lămpile speciale pentru a obține cea mai bună iluminare. Marina a urmărit cu interes cum lucrează în armonie fotograf profesionist și model. Antonina, puțin mai la dreapta, ordona el. Fă-ți bărbia mai sus, iar ochii, dimpotrivă, în jos, ca și cum te-ai rușina. Așa, bine. După o oră a venit rândul următoarei fete. Aceasta făcea reclamă la ruj. Filmările au trecut mai repede, deoarece aici trebuia doar să-și umfle buzele și să imite aplicarea rujului. Și acum e rândul tău, mademoiselle, a invitat Anton pe Marina cu o galanterie exagerată. Nu te rușina, te voi ghida ce să faci, cum să stai corect. Apoi, timp de aproximativ 30 de minute, el a fotografiat fata din diferite unghiuri și planuri, atât în prim plan, cât și în plan mediu și general. A fost mulțumit de rezultat, dar nu i-a arătat nimic Marinei. De ce să vezi materialul brut? A spus el. Voi alege cele mai bune fotografii, le voi edita și ți le voi trimite pe e-mail săptămâna viitoare. Apropo, hai să ne dăm la tu, da? Bine, a spus Marina. M-am obișnuit deja cu tine. A râs ea. Când cineva te privește atât de atent, iar apoi îți face fotografii din cele mai neașteptate unghiuri, înveți să ai încredere în un bărbat puțin cunoscut. Da, în munca noastră, abilitatea de a te relaxa, de a nu te închide, joacă un rol important, a spus Anton. Oh, am uitat complet să sun,
s-a panicat Marina. Adevărul este că nimeni nu mă caută. Trebuie să mă întorc acasă, în sat. Cât timp a trecut? Nu m-aș fi gândit că ești o locuitoare de la țară, s-a mirat Anton. Ești îmbrăcată elegant, despre aspectul tău nu mai vorbesc. Marina i-a povestit pe scurt despre viața ei de familie și apoi a sunat pe Alexei să vină să o ia. Îmi pare rău că nu am putut vorbi cu tine, a spus el. Șeful m-a trimis la o grămadă de sarcini. Am fost în legătură cu el, iar când îndeplineam sarcinile, nu am putut răspunde. Acum vin. În curând, Marina era deja acasă, iar după câteva zile, din nou cu capul în treburile zilnice, aproape a uitat de micile ei aventuri. Marina, știi că ești o fetiță de milioane. A sunat-o după o săptămână Anton. În ce sens? Nu a înțeles ea. Am trimis fotografiile tale nu doar ție, ci și unui producător de la revista Glossy. El te cheamă la o sesiune foto, a spus bărbatul entuziasmat. Așa că pregătește-te. Oh, dar eu nu am verificat e-mailul. Fata a rămas uimită. Cum așa, la o sesiune foto? Eu nu sunt model profesionist. Dar ai un chip de foc, a observat Anton. Și acum producătorii caută mereu fețe noi, neobișnuite. Iar eu te voi învăța să pozezi. Nici nu știu ce să spun, a eitat fata. Totul va fi perfect, a insistat bărbatul. Și prima dată ai pozat destul de bine. Vezi, oamenilor le place, deja există o comandă. Dar ce trebuie să promovez? A întrebat Marina. Încălțăminte de iarnă, a răspuns Anton. Nu înțeleg atunci de ce le trebuie exact fața mea? A râs fata. Pe ea nu poți să-i pui cizme. Picioarele noi sunt de asemenea căutate, a răspuns fotograf, râzând. Glumesc. Vei fi și în întregime în fotografii. Bine, hai să încercăm. A cedat Marina. S-a despărțit de Anton și imediat l-a sunat pe soț. I-a povestit despre noutăți, dar nu a auzit o bucurie specială în vocea lui. Așa că, ce, acum va trebui să mergi în oraș? A întrebat el nemulțumit. Dar cum va face mama fără tine? Te-am rugat să o ajuți. Te-am eliberat de toate celelalte grisi. Te întrețin. Nu am cerut să fiu întreținută, a răspuns fata uimită. Și nu mă refuz să o ajut pe mama ta. Dar ce, să mă îngrop aici? Să trăiesc veșnic în sat fără nicio perspectivă? Ai putea găsi și acolo o muncă, a murmurat soțul. Cu ce? Ca mulgătoare? S-a enervat Marina. Așa, Pavel, conversația s-a încheiat. Vreau să mă dezvolt, așa că nu voi cere permisiunea pentru călătorii și sesiuni foto. Te informez doar că voi face asta. Și a închis telefonul. Cum îți permiți să vorbești așa cu soțul tău? A intrat brusc în cameră soacra. Și tu ce? Ai ascultat? A întrebat Marina, abia stăpânindu-se. Eu sunt în casa mea, a răspuns sarcastic Ludmila Anatolievna. Mai ales că ai strigat atât de tare încât probabil te-au auzit și vecinii. Te rog să nu te amesteci în relațiile noastre, a spus fata, deja calmă. Suntem oameni maturi, ne vom descurca singuri. Aha, a hârșit soacra. Până te descurci, vino să gătești supă pentru mâine, nu avem nimic de mâncat acasă. Marina nu a vrut să întrebe de ce Ludmila Anatolievna nu a gătit singură, deși a fost acasă toată ziua. La astfel de întrebări, aceasta începea să se plângă de diferite boli, fie că i-a crescut tensiunea, fie că și-a întors piciorul. Fata se gândea uneori că înțelege că femeia nu este tânără, dar totuși se părea suspect că soacra se plânge mereu de sănătate, când îi este convenabil. Marina a fost nevoită să se ocupe de treburile obișnuite. Astfel, seara a trecut neobservată, iar, obosită de muncă și de griji, fata a căzut în pat. Doamne, ce fotografii minunate! Se entuziasma după 2 săptămâni producătorul revistei Victor, care a comandat sesiunea foto cu Marina. Ți-am spus. Se bucura Anton. Fata este pur și simplu o comoară. Un astfel de chip. Facem urgent încă fotografii pentru următorul număr, a ordonat Victor. Invitați-o pe această fată din nou și cât mai repede posibil. Când Anton a sunat-o pe Marina și i-a spus ce a auzit de la producător, ea nu și-a putut crede urechilor. Niciodată nu m-am gândit că aș putea să mă regăsesc în acest domeniu, a spus ea sincer. Știu că Dumnezeu nu m-a lipsit de frumusețe, dar să lucrez ca model este uimitor. Nu-ți pierde șansa, a sfătuit fotograf.
Vino în oraș cât mai curând poți. Alege tu ziua. Mă voi adapta după tine. Soacra s-a strâmbat când Marina a informat-o că în curând va trebui să plece din nou. Unde te duci? În haos. A spus ea cu dispreț. Țărancă, dar acolo. Permite-mi să te întreb. De unde ești tu și unde locuiești acum? A replicat fata, supărată. Nu ai dreptul să mă critici pentru originea mea. Mai ales că lumea este acum așa, încât locul nașterii tale nu mai contează deloc. Oh, ești prea deșteaptă, a spus soacra, dând din mână. Exact, a răspuns Marina ferm. Exact, că sunt din sat și educată. Unul nu exclude pe celălalt. Internetul oferă acum mari oportunități. Ce oportunități? A hârșit Ludmila Anatolievna. Să te uiți la poze amuzante și să asculți melodii. Asta depinde de ce caută fiecare, a răspuns Nora. Eu am găsit mari oportunități pentru învățare acolo. Și acum să încheiem această discuție. Voi trăi viața mea, nu a voastră. Fata a ieșit pe ușă. I s-a părut că pereții vechi ai casei au început să o apese. Parcă îi lipsea aerul, atât în sens propriu, cât și în sens figurat. În această locuință cu o femeie bătrână și posomorâtă, îi era foarte rău. Și atât de mult dorea să scape și să trăiască în bucurie, bucurându-se de tinerețe. Sună urgent. A venit un mesaj pe telefon de la Pavel. Trebuie să discutăm planurile tale. Marina a citit, dar nu a răspuns. A înțeles că soacra s-a plâns deja fiului despre Nora neascultătoare și știa ce va spune soțul. Ceva de genul: stai, fii recunoscătoare pentru ceea ce am făcut pentru tine, s-a gândit ea. Nu-i plăcea deloc să aibă o astfel de conversație fără sens. Fata a închis telefonul și s-a întors în casă. Doamne, cu ce mă îmbrac? S-a privit în oglindă, care atârna în coridor. Pulover negru, pantaloni gri. Practic, desigur, dar arată de parcă aș avea 40 de ani, nu jumătate din asta. Marina a mers în cameră și a început să-și sorteze dulapul. A vrut să-și revizuiască hainele și să aleagă ceva mai potrivit pentru o fată tânără, precum și să găsească ținute pentru viitoarele sesiuni foto. Decisă. Voi începe o carieră. S-a gândit ea. Ceva nu merge bine în viața de familie. Și trebuie să ies de aici, cu siguranță. Uite, măcar la acest dulap să mă uit. În el, în sat, deja am mai multe haine decât am lăsat în apartamentul din oraș. După câteva zile, Marina a plecat din nou la o sesiune foto în oraș. De data aceasta, filmau reclama unui detergent de curățare pentru casă. Conform scenariului, două fete se presupune că se întreceau, care dintre ele era mai bună. Curățau cu diferite produse, spălau diferite lucruri și comparau. Și, în cele din urmă, acest concurs era câștigat de Marina. Iar colega ei de filmare era Antonina. Astăzi fără piton? A întrebat Marina glumeț. Cu el ar fi fost mai distractiv și mai interesant pentru imagine. Și de ce să respire el chimicale aici? I-a răspuns Antonina. Noi, femeile, putem suporta totul. Dar el este băiat, o ființă delicată și sensibilă. Fetele au râs. Apoi Anton le-a chemat să ia pozițiile necesare, iar filmarea a început. După câteva ore, toate s-au obosit și au decis să iau gustare. Marina și Antonina au intrat într-un cafea din apropiere. Oh, poate să mergem în altă parte? S-a îngrijorat Antonina. Mi se pare că aici e scump. Eu plătesc, a spus Marina, făcând un gest cu mâna. Soțul meu îmi dă bani suficienți. E destul pentru prânz. Te invidiez, a spus Antonina. Eu mă învârt ca o veveriță în roată. M-am angajat la un al doilea loc de muncă ca secretară. Acolo, de fapt, ascund că lucrez ca model. Altfel, șeful este foarte insistent. Nu vreau să ofer un motiv în plus. Oh, eu m-am căsătorit cu un astfel de bărbat. A zâmbit Marina. Așa că uită-te bine. Poate că acest cuceritor este soarta ta. Totuși? Bine, hai să comandăm. Eu voi mânca un elefant. Nu se poate. A ridicat degetul în sus Antonina. Altfel, vom arăta ca niște elefanți în cadru, cu burtile pline. Eu voi lua piure, o salată și cafea. Ei bine, hai să încerc și eu același lucru. Am încredere în dieta unei modele experimentate, a spus Marina, închizând meniul. După 15 minute, le-au adus comanda.
Fetele au mâncat cu poftă și au trecut la cafea. După ce s-au gândit puțin, au mai luat și o ciocolată. Vreau calorii și energie, a râs Marina. Sunt foarte obosită. Nu sunt obișnuită cu o astfel de muncă. Ar părea că trebuie doar să stai și să pozezi. Dar, de fapt, a intervenit Antonina, este o sarcină serioasă. Atât fizică, cât și morală. Aha, totuși, îmi face bine. Altfel, aș fi rămas blocată în satul meu. Sat? A întrebat Antonina. Așa spunea bunica mea, a explicat Marina. Era din Belarus. Acolo așa numesc satul. Înțeleg, a spus Antonina. Bine, hai să muncim, mai am și un alt loc de muncă seara. Fetele au petrecut încă aproximativ o oră la ședința foto, iar apoi Marina s-a oferit să o ducă pe Antonina. În acea zi, ea se deplasa prin oraș cu mașina ei, iar pe lângă filmări, s-au adunat multe treburi mărunte și nu voia să-l deranjeze pe Alexei. Unde mergem? A întrebat ea, pornind navigatorul. Pe strada Lenin, la numărul 10, a răspuns Antonina, iar Marina a tresărit. Și unde lucrezi? A întrebat ea. La piața fermierilor, în administrație, a răspuns fata, fără să audă notele tensionate din vocea Marinei. Ca secretară personală a celui mai important de acolo, Pavel Alexandrovici. Acel Pavel despre care ai spus că te hărțuiește? A întrebat Marina, încercând să vorbească calm. Da, își lasă mâinile libere, a suspinat Antonina. Mă cheamă la restaurant, dar are soție. Se spune că au lucrat împreună, apoi s-au căsătorit, iar acum ea a dispărut undeva, nimeni nu știe ce face. Aha, înțeleg. A fost tot ce a spus Marina, șocată de astfel de informații despre soțul ei. A decis să nu-i spună Antoninei că soția dispărută este chiar ea. În sufletul ei, o furtună se dezlănțuia. M-a dat mamei, iar el își face alte relații, gândea ea cu furie. Și de ce a fost nevoie să se căsătorească? Asta nu înțeleg. Dacă fiecare fustă nouă care îi apare în față este mai importantă decât familia. Ajungând acasă în sat, s-a închis în camera ei și a lăsat lacrimile să curgă. Nu era atât de mult o supărare din cauza trădării soțului, cât o disperare că se afla într-o capcană din care nu știa acum cum să scape. Într-o cușcă aurită. Hei, nu ai uitat că e timpul să pregătești cina? A strigat vocea soacrei. Ce stai acolo în cameră? Și în acel moment, Marina a explodat. A ieșit din cameră și i-a spus lui Liudmila Anatolievna tot ce crede despre ea, despre gospodăria ei, despre fiul ei în particular. Aceasta a ascultat, cu brațele încrucișate pe piept și cu dispreț privind la nură. Locul tău este în bucătărie și să cureți după porci în grajd. Nu ești bună de nimic pentru soțul tău. Așteptând să se liniștească Marina, soacra a șoptit cu răutate. Dar aceasta doar a privit-o în tăcere. Nu mai avea nimic de spus. În plus, înțelegea inutilitatea unui astfel de dialog. Și deja își făcuse planuri de răzbunare. Cer divorțul, i-a spus ea soțului a doua zi. Și știu tot despre aventurile tale, iar atitudinea ta consumatoare față de mine nu o voi suporta. Drum bun, a răspuns el absolut calm. Te voi lăsa fără un ban, nu te poți aștepta la nimic. Știu că avocații tăi nu-mi vor lăsa șanse, a răspuns Marina. Dar nu am nevoie de nimic. Vreau doar să mă îndepărtez de tine. Nu voi rupe relațiile cu tatăl tău, a spus Pavel sec. Fabrica de brânză aduce un venit bun. Ei bine, minunat, a răspuns Marina și a închis. Au trecut câteva luni. Marina s-a întors la universitate, nu căuta un loc de muncă, continua să lucreze la ședințe foto și video. Avea suficienți bani pentru a trăi. Uneori se întâlnea cu Alexei, care îi povestea ultimele noutăți despre fostul soț. A găsit o nouă iubită, iar ea îl ține în frâu, spunea el. La el, după cum înțeleg, nu o lasă să se apropie, dar tot cere ceva. Se zvonește că plănuiește să-i transfere o parte din afacere. Ce surpriză! S-a mirat fata. A ce rechin este iubita asta? Dar cine este ea? Unde s-au cunoscut? Lucrează ca secretară pentru el. O cheamă Antonina, a răspuns băiatul. Acum sunt și eu șoferul ei. O duc tot timpul prin restaurante și buticuri. Așa? A observat Marina. Deci are privilegii exact ca o soție, așa cum am avut eu? Aha. Și el îi dă clar o mulțime de bani, a adăugat băiatul. Se pare că cumpără tot ce iese în cale,
fără să se gândească prea mult, fără probe. Pur și simplu ia tot ce vede. Da, el a iubit întotdeauna să arunce cu bani pentru a impresiona. A spus Marina, și m-a umplut de cadouri. Ascultă, a spus Alexei, îmi pare rău că nu ți-am spus, dar imediat ce te-ai mutat în sat, el a început să-și facă noi prietene. Nu am vrut să-ți spun atunci. Chiar am încercat să comunic mai puțin cu tine, pentru a nu minți în față că în familia voastră totul este bine. Și nici nu mă interesează, a spus fata, prefăcându-se că nu-i pasă. E o poveste trecută. De fapt, nu-i mai păsa ce s-a întâmplat înainte, dar o îngrijora foarte mult cum se vor desfășura evenimentele în continuare. Va reuși Antonina să obțină ceea ce ea nu a putut? Voi aștepta, voi observa, gândea ea. Cel mai important este că am reușit să scap din această viață plictisitoare. Și banii? Ei bine, voi câștiga. Îți imaginezi, m-a dat afară. A sunat Alexei supărat după câteva săptămâni. E o nebunie. Ce s-a întâmplat? A întrebat Marina. Această Antonina a devenit complet obraznică. M-a rugat să-i duc pitonul. Piton? La veterinar? Am spus că nu m-am angajat să transport șerpi. Una e suficient. Asta a fost o glumă. S-a plâns lui Pavel Alexandrovici, iar el m-a dat afară. Și ce faci acum cu munca? A întrebat Marina. Tu ești student. Cum vei plăti? Voi căuta un loc de muncă, a suspinat băiatul. Ascultă, a avut o idee fata. Hai să-l sun pe tata. Poate că are nevoie de un ajutor la fabrica de brânză. Dar acolo e destul de departe. Satul nostru este la granița cu regiunea vecină. Totuși, întreabă-l, a suspinat Alexei. Ce să fac? Voi merge dacă e nevoie. Dar totul s-a aranjat în cel mai bun mod. Andrei avea nevoie de un angajat care să nu fie permanent la fermă. În ultimele luni, căuta un șofer pentru livrarea mărfurilor la piață. O persoană putea locui în oraș și să vină după necesitate. Și când Marina l-a recomandat pe Alexei ca un lucrător experimentat și un om bun, tatăl a fost bucuros să-l ia. Și știi, fiică, aș refuza de fapt livrările la piața fostului tău soț, i-a spus el Marinei la telefon. Prețurile de achiziție pe care le pune sunt foarte nefavorabile. Da, e zgârcit, a confirmat fata. Generos doar cu femeile, și asta până la un punct. Atâta timp cât vrea să o impresioneze, aruncă cu bani. Iar apoi stai în sat, îngrijind porcii. Și, ce e amuzant, a adăugat tatăl. El subevaluează chiar și prețurile pentru produsele noastre comune de la fabrica de brânză. Dacă ar fi unde să transportăm produsele, ocolind piața lui, aș schimba ruta fără intare. Și Marina a avut o idee. Și știi, această idee a ta ar putea deveni realitate. Am o idee. Trebuie să-mi corectez planul de răzbunare, s-a gândit ea. Destinul îmi oferă mai multe oportunități decât am planificat. A trecut o lună. Pavel și Antonina se pregăteau să se căsătorească. Data înregistrării fusese deja stabilită, restaurantul rezervat, invitații chemați. Mai erau doar câteva zile până la ceremonie. Teador. Relaxat, așezat în fotoliu, Pavel o privea pe mireasă cu ochii semi-închiși de plăcere. Aceasta stătea în apartamentul lui pe o canapea din piele, cu picioarele lungi întinse înainte și zâmbind misterios. Teador, a murmurat ea, mai ales pentru cadoul tău generos. Da, nu-mi pare rău să investesc în tine, a zâmbit el. Vrei vreo proprietate? Te rog. Casa din sat acum este a ta. Dar nu este apartament, a ridicat fata din umeri. Totul este înainte, draga mea, și poți vinde această casă dacă vrei și să investești banii în altă proprietate, a răspuns bărbatul. Mama ta oricum își dorește să plece de acolo, s-a întins fata. Mama acum locuiește într-un minunat sanatoriu, se odihnește de muncă, aș putea spune, a spus bărbatul. A tot plâns că este greu să se ocupe de gospodărie. I-am trimis chiar și soția în ajutor. Ei bine, ai dat-o pe soția ta, a zâmbit Antonina. Da, am omorât 2 iepuri dintr-o lovitură, a zâmbit Pavel. Și mamei i-am făcut un bine, și nouă ne-a fost de folos. E mai ușor să construiești o relație când soția nu se învârte pe lângă tine. Ți-am spus imediat că nu aș fi mers în sat pentru astfel de sacrificii, a observat fata. Se pare că te-a iubit foarte mult, de vreme ce a fost de acord cu o astfel de exilare. A privit cu atenție bărbatul. Da, nu-mi pasă. A făcut o grimasă.
Am înțeles repede că nu era tipul de care aveam nevoie. Era prea simplă, corectă, plictisitoare, fără strălucire. O poveste. Dar tu, focul meu, tu ești scânteia care mă aprinde. Antonina s-a întins din nou, ca o pisică. Așa că, când îmi dai partea ta din piața ta, atunci cu siguranță va izbucni flacăra. Și a lins seducător buzele. Desigur, totul este deja aranjat. S-a agitat bărbatul și s-a așezat drept. Îți voi da documentele la nuntă ca pe un cadou. Mulțumesc, a zâmbit Antonina. Apreciez foarte mult încrederea ta și te voi răsplăti. Pavel s-a ridicat, s-a apropiat de canapea, s-a așezat în genunchi și și-a înfipt capul în coapsele fetei. Aceasta și-a băgat degetele în părul lui și le-a răsfățat încet, privind gânditoare în depărtare. Unde este Antonina? A alergat Pavel prin oficiul de stare civilă peste 2 zile. I-ar fi trebuit să fie deja aici. Miresei îi place să întârzie puțin, îl linișteau prietenii. Nu te stresa. Cu atât mai mult își crește prețul. Șoptea în sinea ei Liudmila Anatolievna, temându-se să o critique pe noua mireasă cu voce tare. Mi-a furat casa, nenorocita, apoi mi-a smuls o parte din afacerea lui Pavel și încă mai flirtează. 2 ore mai târziu, Pavel a realizat că mireasa nu va veni. Nu răspundea la telefon. Nimeni nu știa unde este, cu excepția unei singure persoane. Ei bine, ești o adevărată zeiță. S-a minunat Marina și a îmbrățișat-o pe Antonina, care venise la ea cu 1 oră mai devreme în apartament, îmbrăcată în blugi și adidași în loc de rochie de mireasă. Da, arăt ca cea mai progresistă mireasă din lume, a râs Antonina. Dacă mai pun și pitonul meu pe umăr, va fi cu adevărat un șoc. Vasile se pregătește să se mute în sat? A zâmbit Marina. În noua ta casă? Nu cred că pentru vecinii locali pitonul ar fi prea mult, a râs Antonina. De ce nu? A râs Marina. Până acum au avut o vecină șarpe, soacra mea fostă, care șuiera la toată lumea din jur. Voi vinde această casă și atât, a spus Antonina, râzând. Nu vreau să locuiesc acolo. Are o aură proastă. Ai fost nefericită acolo. Dar Pavel nu va putea să o recupereze? S-a întrebat Marina. Nu ești oficial soția lui. Nu ai drepturi asupra bunurilor. Nu, am insistat să-mi facă un act de donație. Și pentru casă, și pentru partea din afacere, a zâmbit Antonina. Așa că totul a decurs chiar mai bine decât am planificat noi. E bine că Alexei s-a dovedit a fi bine pregătit în toate aceste subtilități juridice, a observat Marina. Și e bine, a adăugat Antonina, că Pavel a făcut o greșeală atât de stupidă înainte de nuntă, că documentele erau deja gata și am putut să le iau în secret înainte de ceremonie. Și fetele, continuând să plutească, au mers în bucătărie, unde, în loc de șampanie, au sărbătorit succesul planului lor cu cești de cafea și prăjituri. Își aminteau cum Marina a venit la Antonina și i-a spus adevărul. Soțul meu te curtează, i-a mărturisit atunci fata. M-a scăpat de mine și m-a făcut aproape o sclavă a mamei. Îl vom pedepsi pentru asta, a spus Antonina cu încredere. Împreună, fetele au gândit fiecare detaliu al planului de răzbunare. Puțin mai târziu, Alexei, supărat pe șef, s-a alăturat. Îmi pare rău. A fost primul lucru pe care i l-a spus Antonina la întâlnire. Am exagerat cu pitonul, dar trebuia cu adevărat să-l duc la doctor. Iar eu trebuia să merg cu Pavel la notar pentru a afla cum să-mi transfer bunurile. Ei bine, nu-i nimic, a spus Pavel, făcând un gest cu mâna. Dar vezi cât de bine a ieșit. Dacă nu aș fi fost concediat, nu ați fi avut ocazia să-mi spuneți despre planul vostru. Și știu multe despre cum să transfer bunurile. Tocmai am împărțit moștenirea bunicii cu rudele. Așa că vă voi povesti despre donații. Nu, nu e rău fără bine, a concluzionat Marina atunci. Ne-am adunat o echipă bună. 1 an mai târziu, fata se grăbea la muncă. Alexei, destul cu somnul, l-a zguduit ea pe iubitul ei, care dormea liniștit în pat. Valera a sunat deja. Spune că apelurile lui sunt atacate de noi doritori de a se alătura. Dar acu, a murmurat el somnoros, întinzându-se. Așa, ești director sau cine? A întrebat fata, făcându-se că este severă. Am sesiune, îți amintesc. Trebuie să plec. Mic dejun pe tigaie. Du-te și mănâncă, până nu s-a răcit. În acest timp, Marina a fost nevoită din nou să treacă la format de învățământ la distanță.
Dar de data aceasta nu pentru că cineva o presa, ci din proprie voință. Motivul este că ea, Alexei și Antonina și-au deschis propria afacere. Au creat un centru logistic agricol. Spre deosebire de piața lui Pavel, în astfel de centre nu se vând produse, spunea Marina când îi convingea pe colegi de ideea ei. Este pur și simplu un punct de transfer convenabil pentru fermieri. De aici este mai convenabil și mai profitabil să livrăm produsele diferitelor comenzi. Imediat, comenzi mari, a preluat atunci gândul Alexei. Un magazin va comanda mai multe loturi mici de la diferiți producători. Și se poate livra dintr-o dată. Economie de benzină. Nu degeaba studiez logistică, a răspuns Marina. Iar tu, ca persoană cu experiență în transport, poți calcula cheltuielile pentru transport. Dar și cunoștințele tale de geografie în general, și ale regiunii noastre în special, se vor adapta și ele la scopurile noastre. Și nu trebuie să întregi, dar sunt gata să ofer capitalul inițial, a spus Antonina. Banii din vânzarea casei. Deținând o parte din piață, a reușit să se familiarizeze treptat cu mulți clienți și a reușit să-i atragă treptat la ea. Și acum, tot mai mulți oameni doreau să colaboreze cu noul centru. Prin intermediul zvonurilor, informația despre prețurile corecte, păstrarea responsabilă a produselor, livrarea la timp s-a răspândit. Iar fotograful Anton a găsit pentru băieți un bun manager pentru rețelele sociale, care publica acolo reclame pentru centru și recenzii pozitive. Ce noroc am avut cu tine! Privea cu dragoste la Marina Alexei. Am înțeles din prima clipă că ești o fată neobișnuită, frumoasă și inteligentă, dreaptă și... Așa că destul. A spus Marina glumind și s-a aplecat să-l sărute pe băiat la despărțire. Dar el a tras-o spre el și a așezat-o lângă el. S-au îmbrățișat, s-au privit în ochi și au suspinat de fericire. Fericire care nu poate fi cumpărată, ci doar meritată prin muncă și inteligență. În fața lor se afla un viitor liber de trădătorii, de oameni care încearcă să profite de alții. Da, băieții au trebuit să-i pedepsească pe acești oameni, dar se uitau înainte cu o conștiință curată, cu credința în forțele lor și cu intenția de a acționa corect. Iar alegerea acestui drum duce întotdeauna la rezultate minunate, care nu intră în conflict cu onestitatea, la victorii meritate și, în cele din urmă, la satisfacția de a trăi o viață liberă de manipulări, lăcomie și răutate.